Le place să se ducă să bată, să se drogheze și să nu învețe, să se plimbe. Fetele parada modei, băieții bătaie și drogat. Păi cred că nu mai au niciun scop cu școala asta, mamă. Să învețe, să ajungă cineva cândva, sau și eu. La noi să ia cam să tratează cu superficialitate școala, de marea majoritate, nu de toți. Cred că cei mai mulți se duc dintr-o simplă obligație. Pentru că le spun părinții că așa trebuie, pentru că acolo găsesc așa gașca. Există o nouă legislație acum care amendează părinții dacă elevii nu se duc la școală, dar nu pentru că ei, într-adevăr, sunt interesați de școală. De dragul părinților să-i mulțumească să duc la școală. Cred că ardelenii sunt cumva socotiți românii mai civilizați din țara noastră. Mai educați așa mi se pare că sunt ardelenii, pentru că a fost și influența austro-ungară care și-a lăsat amprenta asupra civilizației lor. În orice parte a țării să învață aceeași limbă, aceeași materie peste tot. Numai că elogiile astea făcute că ardeleanul e mai, nu știu cum, mai superior, e greșit. Și în Moldova sunt copii foarte deștepți, profesori excepțional foarte buni. Moldovenii lasă de dorit, oltenii sunt și ei cam pe aceeași treaptă. În general, oamenii din Ardeal, unde întotdeauna a existat influența austro-ungară și cu cât mergem înspre sud, respectiv aici în Regat, cu atât de deteriorarea este mai mare. Să bea, să fumeze, să bea cafele, să ducă până discoteci. Asta le place. Ce le place? Să muncească? Nu. Extrașcolare la ei sunt discotecile, distracțiile astea idiote, fără niciun pic de logică, lipsa de respect față de tot și de toate. Să vă spun sincer, sunt așa cumva dezamăgită. Mă bucur că nu mai am copii la școală. Din ce am auzit, în afară de calculator, ei nu mai știu mare lucru. În timpul liber, merg și în parcuri, se distreze, la o cafea, la un club. Păi, se duc la cluburi, mai pleacă în weekend la munte, vara la mare. Cei care au un corp adecvat așa, tind spre sport. În afară de a merge la bambu și, nu știu, băieții de a participa la cursele ilicite care sunt noaptea în cartiere. Prea puțini sunt preocupați de lucruri serioase. Dorința lor ar fi așa, dacă făcând poc din degete, să se găsească pe un munte de bani, iar ei să nu trebuie să facă nimic decât să-și petreacă timpul în cartierul Dorobanți sau, eu știu, la mare, la Mamaia. Majoritatea vor să facă o școală, vor să termine o facultate. Dar vedeți dumneavoastră și facultățile se plătesc, după cum știu. Păi mamă, nu prea cred că își fac. Firește că își doresc să aibă un serviciu și înceapă să-și traseze viitorul, dar dacă au și unde. Pe viitor își propun multe, dar nerealizabile. Păi să aibă un loc de muncă cât mai bine plătit ca să poată să trăiască și ei decent. Nu toți au planuri pentru viață. Sunt copii care sunt foarte inteligenți și știu ce vor deja din elementară. Am întâlnit tineri care visează să ajungă mari dansatori, mari artiști, mari cântăreți, mă rog, chiar și altceva, fără să aibă calitățile necesare. Da? Că nu sunt posturi, poziții, sunt șomajul foarte ridicat la noi. Se duc în Spania la cules de căpșuni care termină facultate. De ce? Normal ar trebui să aibă aici, asigurat, cum era înainte. Pentru că nu sunt locuri de muncă, nu sunt tratați la adevărata lor valoare, salariile sunt foarte mici și pe bună dreptate fiecare se întreabă, dar eu cum trăiesc după ce am făcut atâta școală? Ideea că statul se ține de cuvânt să creeze locuri de muncă, că asta spun că vor crea locuri de muncă, vor avea și unde să lucreze. Au locuri de muncă, sunt destul, dar bani sunt puțini.
Mulți nu le convine salariul. Aș munci pe un salariu de 10 milioane, dar mulți nu vor să muncească. Preferă să apuce de alte de afaceri de-astea dubioase. Cei puțini care, într-adevăr, au muncit în tot cursul anilor sunt cei, cum au și spus, ca și mulți dintre olimpicii noștri, care deja au fost admiși în diferite universități din străinătate și care întrebați, bun, dar când veți termina, ce veți face? În niciun caz nu vom reveni aici. Și îmi pare rău, am ajuns la vârsta când le dau perfectă dreptate. Destul de puțin, atâta vreme cât întreaga economie este în continuă criză, care se aprofundează pe zi ce trece. Cred că la nivelul unei singure clase, vorbind de cei spre ultimile clase, cred că procentajul este foarte scăzut a celor care într-adevăr vin la școală pentru ca să învețe ceva. Chiar mă întreb, peste 15 ani mai are cine să ne dea pensia?